Neața, iată-ne reajunși în Valea Cernei. Tot aici am venit și anul trecut pentru a vizita Ineleț, cel mai izolat cătun din România. Încă de atunci știam că trebuie să revenim în zonă pentru că sunt foarte multe locuri care merită vizitate. Primul traseu de astăzi va fi până la cascada Vânturătoarea. Acum suntem în aprilie, așa că sper că avem toate condițiile pentru a vedea cascada Vânturătoarea la capacitatea ei maximă sau aproape de maxim. Încă un lucru trebuie să menționez, suntem cazați la Casea Valea Cernei, care e aia de acolo. Peisajul de lângă pensiunea asta este absolut grozav, râul Cerna e la 3 metri de ea, ai spațiu de joacă pentru copii mici, ai șezlonguri, ai hamace, e o zonă superbă între munți pe Valea Cernei, printre cele mai frumoase căzări din zonă. Până să începem traseul, am continuat o tradiție Romontania. Am făcut cunoștință cu toți câinii din zonă. Episodul de azi are și un invitat special, un viitor expert în drumeții montane. Gata de acțiune. De la cazare am mers 10 km cu mașina și am ajuns la un pod peste Cerna care marchează începutul traseului. Nu mai rămâne de făcut decât să-mi pun bandana și să încep să urc. Patrick, ești echipat de plecare? Da. Câteva vorbe despre traseu. Deși nu foarte lung, avem totuși de urcat vreo 400 de metri, așa că nu aș cataloga traseul, cel puțin dinainte să-l fac, ca fiind unul ușor. Mă aștept să fie mai degrabă un traseu mediu, dar nu poți să știi decât după ce faci traseul odată, așa că asta am de gând. În prima parte, traseul ne-a urcat abrupt prin pădure. Vrei să sapi? Da. Sapă. Nu pot. De ce? Cum? Că ai locuțele. Cu o poată mai mare. Urcăm de vreo oră, am ajuns pe la jumatea drumului, știm sigur că suntem pe traseul corect pentru că în zare se vede cascada Vânturătoarea. Din fericire pare avea un debit însemnat, de-abia aștept să văd cum arată din apropiere. Însă pentru asta mai avem de urcat cam vreo 200 de metri vertical. Vezi acolo, Patrick? Nu după mult am ajuns într-un punct de unde puteam admira cascada în întregimea ei. Până la baza cascadei nu mai erau decât 2 pași. Ei bine, am ajuns. Asta este Vânturătoarea. Într-adevăr, aprilie, mai sunt luni foarte bune pentru a veni aici. Este debit destul de mare. Ce o să facem în continuare? O să mergem acolo sub ea să facem niște poze. Sper că o să iasă mișto. Aici se termină traseul până la cascada Vânturătoarea. Să nu aveți impresia că este un traseu lejer, nu este ca mersul la plajă, însă nu este niciun traseu extrem de dificil. Așa că dacă mergeți încet și nu vă grăbiți, cu siguranță veți ajunge aici pe fet. Vânturătoarea cred că este singura cascadă din România în spatele căreia poți să mergi și să stai acolo. Bine, poți să stai fără să te ude până la piele. Cred că e ceva chiar unic în România și doar pentru asta merită să o vizitați.
Traseul ăsta este gata, însă ziua nu s-a terminat pentru că mai avem de mers la încă o cascadă. La revedere! La revedere! Sărățele, pateu, ardei și plânsă. Bun, am ajuns înapoi la startul traseului, însă ziua nu este încheiată pentru că mai avem încă un traseu mai ușor de făcut. Vom merge 4 km pe malul râului Cerna. Pentru că avem de văzut cascada Fecioarei Maria. În principiu, traseul ar trebui să fie unul mult mai lejer, nu avem de urcat nicio pantă mare, o oră de mers pe malul râului Cerna. Hai! Dăm, te E rog. una cu piață. Ia, dăm. Și unul cu piața. Mulțumesc. O să Mănânc. păstrez. O mănânc? Să o mănânc pe asta? Să mănânc? Are piatra? Da. Ne-am mâncat fiecare merindele lui și am pornit spre cascada Alene în ritmul Cernei. Am străbătut cam jumătate din drum. Traseul a fost neschimbat, în stânga Cerna, în dreapta Versantul. Nu știu dacă o să mai fie ceva interesant, așa că următorul cadru va fi atunci când o să ajungem la cascadă. Am ajuns, după vreo oră de mers, am ajuns la cascada Fecioara Maria. Poate nu este cea mai înaltă din România sau cea mai spectaculoasă din România, însă este într-un loc extrem de liniștit aici, în culoarul Cernei. Credeți-mă când vă spun că traseul ăsta e extrem de ușor, de nici măcar o oră merită cu adevărat. E foarte relaxant aici, la cascada asta. Cam atât pentru azi, pentru că începe să se întunece și trebuie să ajung înapoi la cazare, la Casa Valea Cernei, însă mai avem de stat câteva zile prin zonă și mai avem de văzut câteva trasee mișto. În episodul următor din Romontania pe Valea Cernei ne cufundăm adânc în munți, trecem peste un pârâu minuscul, dăm de o moară abandonată.